Familia este locul în care ne simțim împliniți și în care înflorim atunci când relațiile sunt sănătoase. Investiția care contează este o oportunitate de a cultiva relațiile cu partenerii noștri, iar cursul căsătoriei este conceput pentru a ne ajuta să investim în aceste relații și să le întărim. Poate te întrebi, ok, dar ce este cursul căsătoria și cum e? Hai să vedem care sunt caracteristicile cheie ale acestui curs. Cursul căsătoriei se desfășoară pe parcursul a 7 săptămâni. Fiecare sesiune începe cu ceva de mâncat și de băut, ceea ce face să se creeze un cadru relaxant. Încercăm să creăm o experiență de date, de ieșit în oraș, o cină romantică în doi. După asta urmează vizionarea cursului în formatul unui film care este întrerupt de momente în care vei fi provocat să ai o conversație privată cu partenerul pe anumite teme, totul într-un cadru intim. Unul din aspectele esențiale ale acestui curs este că a fost conceput să fie accesibil și relevant pentru orice cuplu. Unii vin ca să investească într-o relație pe care deja o au solidă și puternică, alții caută să rezolve anumite nevoi specifice sau chiar provocări. Haideți să și vedem concret cum se desfășoară un curs, ca să înțelegeți mai bine ce vă propunem. Bine ați venit la investiția care contează! Hai să-i cunoaștem și să vedem cine a venit la întâlnire. Încă de la început aș vrea să vă spun despre cursuri că sunt oferite gratuit, proiectul fiind susținut de Casele de Cultură a Studenților, Ministerul Familiei, Tineretului și Egalității de Șanse și Asociația Alfa România, împreună cu toți voluntarii și colaboratorii lor din întreaga țară. Sala este pregătită, mesele sunt pregătite. Începem, mâncăm și o să vă dăm niște provocări la fiecare masă, să discutați între voi și după aia o să înceapă aici o proiecție, aveți manualele în ăstea, dar până începe proiecția avem timp să mâncăm. Mâinile sus, aș vrea să știm, să ne cunoaștem un pic cât timp mâncați. Dacă ați fost căsătoriți de mai puțin de un an, cineva mai puțin de un an, între un an și 3 ani. Ok, avem două cupluri. Cu cursul Alpha o să aveți oportunitatea să și puneți în practică direct ce vorbesc, principii care vorbesc aici. O să aveți o șansă, chiar și în seara asta, să puneți direct în practică, nici nu trebuie să așteptați până ajungeți în mașină, ci puteți să puneți în practică. Deci o să fie timpuri de discuție care o să fie foarte benefic pentru voi. Fiecare cuplu a luat masa, au avut o temă de discuție la masă și acum urmează să începem cursul propriu-zis. O să fie proiectat acolo pe perete și au și manualele și o să vedem ce ne așteaptă. Hai să vedem. După acest moment în care încălzim atmosfera și ne deconectăm de provocările zilei, urmează vizionarea cursului sub forma unui film care va fi întrerupt periodic pentru conversațiile private pe care fiecare cuplu le va purta. Ok, cursul nu este că stai numai și te uiți la un ecran și cineva îți povestește un alta. Nu, trebuie să comunici, fiecare partener trebuie să comunice cu celălalt. Așa că prima dată începem cu o discuție să vedem când și cum, în ce fel s-au cunoscut partenerii. Cursurile Alpha s-au dovedit un succes în toată lumea. Milioane de oameni l-au făcut în ultimii 30 de ani. Doar la cursul căsătoriei au luat parte până azi 1,5 milioane de cupluri, printre care am fost și eu și Sara, și pentru că 99% din cupluri l-au apreciat ca având un impact pozitiv în viața lor, cum l-am apreciat și noi, ne-am hotărât să vi recomandăm și vouă cu toată căldura. Dar haideți să-i cunoaștem și pe Nicky și pe Sila, fondatorii cursurilor Alpha. Hi, I'm Silla. And I'm Nicky. And we're the founders of the marriage course and the parenting courses. We've been so encouraged to hear that you in Romania hold marriage and family life as so foundational to a strong society.
And together with many other countries, over 120 to date, we're so glad that you're able to use these resources. The aim of the marriage and the parenting courses is to equip couples and parents with very practical tools to build healthy relationships and to strengthen their family life. Pentru mine a fost revelator și a fost și o ocazie să-mi descoper soțul cooperant, foarte cooperant. Pe mine personal m-a provocat la niște schimbări. Aveam emoții să nu fie ceva ce ne scoate din zona de confort și care să implice, nu știu, să poate să fim puși să vorbim în fața tuturor. Personal eu sunt mai timidă și lucrul acesta m-ar fi făcut să dau înapoi. Am fost surprinsă că nu a fost așa și chiar încurajez să veniți la astfel de cursuri, cred că sunt benefice. Acum am ajuns la partea în care avem o discuție mai lungă de 30 de minute. Să nu deranjăm pe nimeni. După cum vedeți, fiecare cuplu este la o distanță suficient de mare de celălalt încât toată discuția să fie în secret, să n-aude nimeni. Așa că cursul Căsătoria nu este despre a ne spăla rufele în public, nu este despre a merge la consilier, nu este despre a merge la psiholog, nu este terapie de grup, este efectiv bucătăria mea și a partenerului. Aici suntem numai noi discutăm. Cred că e foarte important să începem să ne relaționăm corect unul la altul, nu doar când e bine și când există presiune, și cred că cursul fix asta face, stabilește o dinamică sănătoasă în comunicare, în toate aspectele. Vreau să spun că în urmă cu 6 zile am sărbătorit un an de când ne-am căsătorit și îmi dau seama că nu există un timp potrivit, adică nu trebuie să faci asta mai târziu în căsnicie sau nu e prea devreme să faci acest curs. Am participat și la alte conferințe de familii, dar niciuna nu a fost sub formatul ăsta. Mi se pare foarte interesant și practic. Știam așa că o să fie un curs fain, dar nu ne gândeam că o să aibă așa un impact. A fost un bun reminder pentru noi. Ne-a provocat să privim în rutina noastră de zi cu zi. Având niște vieți așa de ocupate și de pline de toate, a fost un moment bun să ne reamintim de fapt niște lucruri atât de simple și așa de importante în relație. Cred că vorbesc în numele amândurora acum, nu? Ne-am simțit foarte bine și noi ne-am distrat foarte tare, să știți, cu discuțiile astea. În cazul în care nu s-a văzut. Da, noi ne-am distrat. Da. Cursurile sunt bazate pe valori și principii creștine, despre ce înseamnă să ai dragostea în centrul relației și să găsești puterea și inspirația din modelul dragostei lui Dumnezeu. Materialele sunt concepute să fie relevante pentru toate cuplurile, indiferent de credințe sau contexte sociale, fie că sunt căsătorite sau doar locuiesc împreună. Este momentul să investești în lucrurile care contează. Te încurajăm să intri pe www.investițiacarecontează.ro pentru a afla cum poți participa la unul dintre cursuri și pentru a vedea care sunt locațiile din orașele cele mai apropiate de tine sau poate chiar din orașul în care locuiești.